al aripioarelor picante KFC și al aripioarelor de înger. Parcă nu ți toți îngerii acasă. Altfel, de ce ai tot trântit cerul peste noi, ca un copil posumflat, hurducăind lădița Lego de plastic transparent, doldora de figurine vechi și plictisitoare? Altfel, de ce ai smulge părți din figurine, înveselindu-te doar numai câte puțin, la țipetele lor și la mișcările lor disperate și însângerate? De ce le-ai schimba între ele creierele și inimile și spaimele? De ce te-ai bucura de sângele adunându-se puțin câte puțin pe fundul lădiței de Lego? Altfel de ce? Sună frivol să-ți scriu astea de aici, din KFC-ul din Berlin, rozând la aripioare picante cu suspect de mult sânge închegat pe ele. Dar știi și tu că am dreptate. Sunt sigur că, dacă ți-am luat îngerii la control, și lor le-am găsit suspect de mult sânge închegat în jurul aripii.